Casa mea din deal să pică, n-am vreun prieten s-o ridică. Plânge mama, plânge vaca, cade geamul, cade poarta. Casa mea din deal cea-naltă, n-aș vinde eu pentru cealaltă. Casa mea-i pusă între spini, deranjează pe vecini. Casa mea din deal să surpă, pică-te-n cu ea la supă. Că rămidam rupe masa, merg la deal. Mă dor ochii când mă joc cu configul meu. Bravo. Pe ce ai făcut? Așa. Da, crești. Cat cu casa în bară, casa în drum în deal pustiu. Las că o urc eu mai târziu. Casa mea din deal fidelă, construită fără schelă. Vin pompier și primarul, când ajung eu-i bat cu parul. N-am pământ, nu am nici acte, am o vacă, nu dă lapte. Am purcei, găini și coache, casa pică păstă toate. Vaca mea îi nesimțită, am prins-o voia să mintă. Haide vacă, nu mințim, noaptea dai lapte la vecini. Cântă vaci, cântă și porci, strigă gâșchele cocoșii. Casa în deal implică riscuri, vorbeam de case de discuri.